De-a dragul ce ești, mă, te dai cu Dumnezeu Dumnezeu. De-a dragul ce ești, mă. Dă-i drumul pula mea de aici, că s-a răpusit un cap. Dă-i dragul! Dă-i dragul din casă! Ia-l dragul! Băga-mea și pula în sufletul tău de moldovani, un dragul tău! Băga-mea și pula! Să rugat? Eu sunt rugat? Băga-mea și pula în curul tău ăla! De bobonar! Să băga cu găoasa! Găoasa ta! Casa mătii! A mătii, mă! Și a mătii, mătii! Bă, ce e aici, bă? Thank you.